Bună ziua, stimați gimnaziști! Bună ziua, stimați copii ai Independenței, de fapt, sintagma care place mie cel mai mult. Sunteți copiii care studiați la liceul Internat Municipal din orașul Chișinău și, nu prin vorbe, dar prin fapte frumoase, demonstrați cât de mult țineți la familia dumneavoastră, cât de mult țineți la liceul în care studiați și cât de mult, până la urmă, țineți la Republica Moldova. Zilele acestea m-am bucurat nespus când rețelele de socializare a apărut noutatea cu referire la eleva mea, consătianca mea, fiindcă venim ambele din aceeași localitate. Este vorba despre Nicoleta Cojocar. Nicoleta, am să te rog să vii încoace. Venim ambele din același sat, din satul Unțiești, Bun Unghin, și iată, soarta a vrut să ne întâlnească aici la Chișinău, bucurându-mă că colega dumneavoastră și eleva mea a ajuns să ne reprezinte țara la campionatul mondial la haltiere în Albania. Vreau să vă spun că localitatea noastră are oameni mulți și destoinici. Îl are pe regretatul scriitor Vasile Vasilache, îl are pe eroul muncii socialiste, regretatul domnul Alexandru Ciumac, are oameni de stil domeniile și în multe colțuri astăzi ale lumii. Dar drumul pe care a hotărât să meargă colega dumneavoastră, încă nimeni la noi la Unțești nu l-a parcurs, este prima, dar vreau să cred, nu ultima, Nicoleta. Nicoleta nu numai ne-a reprezentat țara, dar a fost demnă ca să se urce pe podium și să facă istoria. Istoria nu doar a Republicii Moldova și a lucrat nu doar la imaginea Republicii Moldova, dar a lucrat la imaginea istoriei contemporane și a sportului contemporan în istoria universală. Să o aplaudăm!